Salut băieți, azi să ne plimbăm cu skateboard-ul cu Pikachu, Pișu, Caca, mânca maimuța la maimuța. Nu știu de nici nu-mi pasă. Că poate ți l-ai aruncat de prea multe ori. Mâine o să fac face reveal cu David. Cred că deja mi-ați văzut fața pe un YouTube de al lui colegul meu. Și nu știu ce să mai zic. Sperăm că poate să dați subscribe și la el, mă, că eu n-am zis nu, că vă bat. Nu mai fac videouri pentru voi. Eu sunt în TikTok, nu în YouTube, dar m-am gândit, mă, de ce nu să nu mai fac videouri cu prietenașii mei? Bă, ce ai? Dacă vrei să-ți iau skateboard-ul, ți-l iau acum. Se pare că avem o misiune, trebuie să-i luăm skateboard-ul lui și să ne dăm Ce, bă? Ai o problemă, Bibi? Ia stați. Ce zici, mă? Ai o problemă cu mine? Ai o problemă cu mine? Nu știu. Hai vină înăuntru să vezi că mă plimb pe skateboard. Vrei să vezi? Păi acum mă plec, stai că mi-a intrat de la cuțății. Da, vrei să merg și eu cu tine, dar să mergem încet, că eu nu știu full să mă... Ți-i scorță trotineta, mă. Păi Eu de ce? nu ziceam mai nimic de tine, ziceam că fata aia vrea să fie gagică mea. Păi, este gagica lui Andreescu, mă, te morți, mă, te. Vrei să-mi iau și eu... Dar nu mai jura în video, că fac un video pe YouTube. Vrei să-mi scot și eu trotineta și să ne plimbăm cu ratonașii? Ratonașii, mă, nu cartonașii. Ce ai? Eu cu David iubim animalele, ratonași și pisici. Uite pe una. Uite-ți cutie. Ghiva-ți puiuța. Hai, eu intru acolo, îmi duc skateboard-ul și îl iau și pe al lui Mihai și îmi scot trotineta. Vii? Nu, vină mai aici. Se pare că are probleme cu căcatul lui. Ce? Stai să-l iau și pe al lui. Mami, aia ce ai? Ce faci? Hai să testăm skateboard-ul lui Mihai. Bă, mă mai vin la mine acasă să mai privim alea care le-am privit și ieri? Cu femeile dezbrăcate cu buci. Ce? Nimic. Uite eu skateboard-ul ăla. Dă-te un pic. Dă-te un pic, Bibi. Păi așa trebuie să facă, mă. N-are ghidoane ca trotineta. Ce, mă? Taci. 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 Taci, că taci. Căcăcios. Stați un pic. Bine, da, Mama. mulțumesc, la revedere. Mulțumesc la fel. Deci că vorbeam de necunoșteam. Scoate-mi și mie trotineta, te rog. Mama? Eu scot eu, mamă, că dacă nu scoatem pe mama, scoatem pe tata. Ia și pe bunicul. Doamne, ce vrem acum? Pe măta la urmă. Dar unde e să astea? În pat?
Salut, băieți! Vor copiii pe Marte se duc. Da, mai tot. Bă, Am întins pe de asta, că la asta îmi place plimbarea asta și a cu făcut noapte. Eu înțeleg că și mie îmi place să ies afară, că mă recrez, dar Ce că mă s-a fățui de întâmplat? acolo unde vrea copilul. Ia mai Fratonașii, Da, singură că le... frate, bă, Mihai! Ce ai de stai Bă. acolo? cred că e o Păi asta e bună, ia trăși ăla de acolo. Bă, Andrei, și, skateboard-ul iau să-l fac, da? da. Mă, dar ce te interesează pe tine, Mihai? Nu, el credea că vorbesc cu el, Andrei. Hai, că dacă mai mă fățui așa de multe ori, deja mă vrei. Bă, fratonaș, e noapte. Stai că... Stai, bă. Bă, e lumină. Bă, e lumină. Fratonaș. Stai, mă. Uite. Ai soare. Bă, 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 bă. Bă, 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 bă. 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 O fi. What? What? Bă. Nici nu e aia aprinsă. Și ia vezi. Am puteri, fratelor. 3, 2, 1. Bă. Uite pe Bibi. Bim! Bibi! Bibi! Like sure. Și nici nu aude. Hai, pus. Ăla chiar pus. Te rog să spui geaca. Geaca, Dar nu vreau Geaca, dacă vrei să te duci să te plimbi cu trotineta, cald. puneți Doamne, eu geaca. tremur cu 70 de cojoace. Pune Doamne. geaca. Doamne ferească, zici că e... Iar te și tu de pe cimentul ăla. Zici că e iar. Te ajut? Lasă-mă cu... Tata. Că nu mai să faci mamă de răceală. Nu! O împărțit de la unul la altul. Luați voi, răciți voi, vă face mai bine. Pe voi o ia ea și Păi uite da, așa. mersi. Știi, numai după ei are ce să stea de Păi aia e, la tine cine stă săracă? Ție cine-ți face? Mâncare, curățenie, tu copii, ia copii. Prin foala aia pe picioare. Cine m-a văzut apa aia? Suntem pe drum și vin acum. Baby! Baby, lui! Haide! Unde mergi? Unde mergi? Unde? La căcat? La Pișureni? Băieți, azi mergem... Știam că... La cine crezi că le ducem? Azi trebuia să facem un video cu skateboard, dar se pare că acum mă plimb cu trotineta mea. Cu bicicleta mea de sigur. E cu bicicleta. Și o să facem poate un weekend la mine, s-ar putea. Sau mâine un episod de apocalipsă la curtea mea. Astăzi ne vom duce, astăzi ne vom duce să... Dacă am aș pe tine, prostule. Bă, astăzi ne vom duce să la Someruna. Ce fac fraierii ăia de acolo? Păi ce naiba să facă ea prostioare? Dacă ți s-au pup în cură ea. Că nu poate să dea. Băieți. Mă, cap de roșioară. Stai mă că îl aud pe asta. Roșioară! Roșioară! Vino aici! Roșioară! Ce? Tine mâncam e limonada! Ce că face mama în cur?
culcat! Mersi, bro. Mi-a zis, vrei și tu o nucă? I-am zis, da, bro, mersi. Trebuie să-și bată joc de mine, dar evident eu l-am bătut. M-am făcut de mișto. Nucă. Au! Nucă. E bună. Notați, fraților. Bunătate. Eu nu mă duc aici. Eu nu mă duc aici. Ce bună e. Bunătate. Bă, Bio! Să mă la familia mea că am trăit ca o șobolană, spartă ca o răfăcătoare. Bă, mi-a căzut toată! Măcar am mâncat un pic. Regina Zopezi. Regina căcatului măta în cur. Regina lui măta. Stai, bă, că fac o pisică. Stai că fac să vadă și ratonașii. Oh, shit. Oh, shit. Bă, unde se duce Eric? Bă, Eric, unde te duci? Oro, dacă îi prindem pe somanii ăia e să-i... Oro. Să mă rog cine. Nu. Căcatul mare! Mă dispare șobolanul ca o răfăcătoare care ești în regulă de moschetară. Nu mai... Haide mă să Ăsta aici să filmez... Bă, dă telefonul un pic în Nu, bă, nu! Ratonașii stă la mine. Ia, bă, filmează, bă, Bio, bă, filmează. O, tăpă căcatul. Bă, Bio, te filmăm, postam TikTok-uri de tine. Alo! Eu! Te filmăm! Ești pe YouTube! Îl postăm pe TikTok! Suntem... Ești cu ratonașii aici, beți bere cu 4 căcăiați. Săraca... Bă, săraca pisică își bate joc de ea. Băi, Eric! Haide, bă! Ciciri, mânca-mi-ai portocal, da. Bă, nu-i dă telefonul. Mă, că se bagă ăsta în tine. Ciciri, mânca-mi-ai limonada, frate. Hai, du-te! Ciciri, mânca-mi-ai limonada. Ciciri, mânca-mi-ai limonada, Vio. Mânca-mi-ai limonada că vin spre tine! Vine tine! Acum nu mai vorbesc cu tine. Ciciri, mânca-mi-ai limonada! Lasă-mă! Lasă-i, răturași! Nu! Băi, lasă-l fac, băi, fie la tu să fii. Te rog, lasă-mă! Miruna! Te rog, mă, că-ți dau. Lasă-mă, faceți. Îți dau o poză, te rog! Te rog, lasă-mă. Dacă mă lași în pace. Da, te las în pace. Nu! Ești că e limonada lui Mata în cur! Nici-o papuță! Uite pe limonada lui Mata în cur. Băieți, a scăpat de fata aia. Crede că o las în pace. Două. Hai să-l căutăm pe Bibi acum. Ăla a dispărut, m-a lăsat dreapta. Singur acolo. Veciniu! Hai eu să filmăm cât pot. Ar putea o oră. Mâncam-i din nou limonada, frate. Cine mâncam-i limonada? Fresh limonade. Am auzit un nou. Si bo mama nio. Ara mena de so manena.
Păi după el, mă! E pe el! Ia mă, mă filmezi ce pula. Hai că te filmez, du-te pe el! Hai că te filmez eu! Ha, du-te! Haide! Șet! Șet! Nani! Nani! Hai! Să moară vecinii mei! Bă, știi ce i-am zis lui Dio? I-am zis așa, smoră șobolană, că ai pișatul ăla la cur. Bă, Bă, ce noapte e afară. Noapte? Păi uite mă, ce camera. Băi, ce noapte este. Încercăm să filmăm pentru voi, că nici noi nu vedem. Stai că încerc să fac eu. Ai făcut tu ceva? Îmi aprind lumina la telefon. Ce mai bine. Pot să văd și eu că mă uit prin ecran. Fraților, ne urmărească fraților, mă. Bă! Bă! Stai, mă. Stai să vă pisicarul, mă. Hai! Hai, Iane! Ce face pisicarul? Săraca pisică. Da, e prost ca dracu. Ce-am făcut? Nu știu. Ai zis să ne lasă în pace! Nu vreau! Căcată! Te las în pace, te las în pace, te las în pace! Lasă-mă! Te amar! Lasă-mă în pace! Lasă-mă în pace! Lasă-mă! Ești o căcăcioasă! Vai! Dăm biedec. Pa, porumbele. Bine! Mama, steri! Cât e acolo, mă, să ascund, să-l prindă pe Eric. Eric? Lasă-mă că l-am trimis pe ele la marca ta, nu mai fi. Că după poate să le... Bă, și eu i-am dat cu piciorul. Să moară Sasibaca, bă. Oh my god! Să moară Sasibaca. Uite-o, bă, uitați-o. Să moară vecinii. Cred că trebuie să... Bă, timpul ăsta. E bunica aici. Ce casă? Noi
stăm afară. Nu trebuie să stăm... Pa, mama lui Andreea, mama lui Andreea! Ce aveți, bă? Eric! Întoarce. Să moară familia mea dacă nu te bat. Te bat! Ia! Ce puțin mai multă ziziu? Bă, trebuie să o luăm pe Eric cu noi. Crezi că s-a trezit tati. Oh my god. Maica Domnului. Shit! Eric, fugi! Uite-o! Shit. Eric! Ui, cuțu! Uite pe proasta lui Măta în cur. Uite pe proasta lui Măta. Bă! Hai. Nu știu unde e și Miruna. A plecat la Vale. S-a dus la munte în Spania. Miruna a plecat acasă. Mulțumesc, Maica Domnului. Maica Domnului, cred că a plecat în casă cu Rian și să pup acum. Că sunt proști. Așa, prietenul meu! Hai să pupăm. Prinde-l! Prinde-ți să moară familia mea! Dragonaș! Hai, băi! Așteptați-vă și pe mine! Hai! Eric, unde n-ai bani? Mă lasă-mă, că e... Bă, Eric, poate s-a plecat. Hai! Nu-ți face nimica! Așa, stai un pic! Nu facem nimica, bă! Suntem prieteni! Budinca mea frumoasă! Da, de ce? De ce mai spui? Budinca mea frumoasă! Da. Mai merge? Da, mai merge. Mai merge 100 de miliarde de kilometri. Ai pus în spatele meu la roată. Ce, mă? M-am pus eu în spatele lui Sasha la roată când vreau să-l prindă să-i pun piedică, dar Și pe urmă ce? s-a rupt lanțul. Mai și spui, mă, că am protecție la lanț, mă, mincinosule. Păi ai protecție, mă, că la mine n-am și îmi cade întotdeauna. Păi el a mi-a căzut de 10 ori, mă, și tot. Pana mea zice acolo. Bă, pe cameră nu arată că e atât de Ce? noapte. Nu știi pe bunica mea? Ți-e frică de zice că ai văzut o căpățână fără frică. Fără castravete. Fără hot dog. Nu te văd să fii făcută bine, prietenă ta, nu cum e în jos. Maica de jos că are protecție, da. Bă, Sasha, Ai o piatră acolo care ține? Bilonul? Ce? Ai piatră acolo? ai o piatră înăuntru de se ține? Ce mă acolo de ține? Șurub? Da, mă, are șurub, ce? Bă, Sasha, te
mai târziu, că eu cu Andrei mai avem prins de aia cineva. Așa, frate? Da. Asta Ratona, așa, ne vedem mâine la școală. avem eu cu Bibi avem o listă de ceva Da, prostioare. ceva care Trebuie să terminăm. Da. Și cu ratonașii ăștia ai mei frumoși, trebuie să încheiem și video. Da. Pa, pa, băieți! Pa, pa, vedem prieteni, ne reauzim mâine! Pa, mâine. pa. Succes! Așa, mă.